Bună ziua, dragilor! Astăzi voi vorbi despre autoamăgire și negare. Pentru că foarte multă lume trăiește în autoamăgire și negare. Și la un moment dat, când problema acoperită, ani, zeci de ani, se mărește din ce în ce mai tare și explodează ca o bombă, oamenii nu mai pot gestiona deloc și intră în probleme foarte mari. Foarte, foarte mari. Și atunci să vedem cauzele pentru care se autoamăgesc și pentru care sunt în negare și să încercăm să evităm situația asta care nu folosește nimănui. E doar o păcăleală. Autoamăgirea este atunci când vedem că ceva nu este bine, dar spunem că o să treacă. E o chestie pasageră, o să se mai schimbe, o să se schimbe problema. Mai trece un timp, vedem că nu s-a schimbat nimic și începem să sperăm că se schimbă persoana. Lasă că o să se mai schimbe soțul, o să se mai schimbe soția, când o să avem copii, când o să ne luăm casa noastră, când o să ne mutăm nu știu unde, când nu o să mai stăm cu socrii sau cu părinții, toate se vor schimba și totul va fi bine. Deși situația este evident că nu este bine. Și mai trece un timp și mai trec niște ani și se întâmplă schimbarea schimbării și observăm că și după aceea lucrurile sunt la fel sau mai rău. Că din 4 perechi de ochi sau 6, cu părinți sau cu socri și cu soție, care te supravegheau și te fereai și nu știu ce, ajungi la doar 2 ochi, o pereche de ochi și atunci îți dai mai mult frâu liber defectelor pe care le ai. Pentru că nu e așa, de acum ești doar cu soțul sau cu soția și asta este, trebuie să te suporte, că ăsta ești tu. Și constatăm că n-a fost decât o amăgire care n-a dus nicăieri, o problemă pe care ne-am făcut că nu observăm și care dintr-un țânțar s-a făcut pe bune un armăsar. Adică n-a fost o exagerare. Alte forme de autoamăgire sunt și referitoare la noi înșine. Vedem, de exemplu, că am început să ne îngrășăm. Într-o lună cu 1 kg, în altă lună cu 2, pe urmă cu, ce știu eu, cu 3. Nu-i nimic, o să treacă, acum iarnă, vine vara, vine căldura. Cândva o să treacă, o să încep să mănânc mai puțin, o să dreg. În spatele procesului de îngrășat sau de slăbit, fără o cauză aparentă, există o cauză ascunsă, care trebuie căutată, trebuie acționat împotriva ei și trebuie eliminată, trebuie vindecată, trebuie făcut ceva. Este o cauză sufletească, spirituală. Faptul că noi ne autoamăgim, că toate lucrurile sunt bune și că am mâncat mai multe fructe luna asta sau am băut mai multă apă luna viitoare, asta nu rezolvă problema. Și constați la un moment dat, după vreo 4 luni, că ai pus 10 kg și că ai zis, gata, acum ne oprim. Deci, da, într-adevăr, am o problemă. Nu vrei să vezi exact care este problema, doar că ai o problemă și vrei să spui că o să începi să mănânci mai puțin și o să și reușești. Nu o să reușești pentru că nu vrei să cauți cauza reală a faptului că te-ai îngrășat. Și deci nici măcar nu te poți opri din îngrășat. Pentru că nedispărând cauza, nu dispare nici efectul. Și abia atunci te trezești că te-ai amăgit prea mult timp. Sunt multe formele de autoamăgire. Când vezi că copilul are probleme, că este cam agresiv în casă, la școală, între prieteni, sau este prea apatic, nu-l interesează nimic, nu iese din casă. Și tot așa, o iei în ușor. E temporar, s-a întâmplat, îi se pare, e copil, nu știe ce face, o să-i crească mintea, o să se schimbe. Da, o să se schimbe, dar o să se schimbe rău. Într-o jumătate de an o să vezi că e mai rău și într-un an de zile n-ai să știi ce să mai faci cu el.
Adică în orice problemă care merge prost, în orice chestie care merge prost, un an de zile este mult. Trebuie luate măsuri și făcut și încercat să schimbi câte ceva repede. Poate nu în prima lună, poate nu în a doua. Dar dacă 3 luni o situație nu este ok, trebuie să vezi că nu este ok. Trebuie să o conștientizezi, nu să o negi. Lucrul ăsta nu-mi place, nu este bine. Ia să vedem de ce nu este bine și încep să cauți cauza și încep să umbli la cauză, înlături cauza și se îndepărtează efectele. Dar nu încep după un an, că este foarte târziu. După mai mulți nici nu mai povestim ce se întâmplă. Sunt urmări deja pe corpul fizic, pe corpul mental, pe corpul emoțional, deja sunt efecte remanente, permanente. Și mai rea decât autoamăgirea este negarea. Măi, nu te întâlnești cu o prietenă, cu o rudă, cu ceva. Mă, dar tu ești tot în negru, o muri maică ta acum un an și ceva. Ești tot supărată, mergi la magazine, de exemplu, cu cineva să-ți cumperi o haină nouă și te uiți tot la haine negre. Măi, dar tu n-ai ieșit din doliu? De ce-ți mai cumperi negru? A, nu, dar mă gândeam că îmi trebuie un plover negru, ar fi bun, un pantalon negru, dar ce culoare vrei să le iau? Tot negru, că e suferitor, merge cu multe chestii. Merge cu multe culori, dar tu porți tot numai cu negru. Da, hai să mergem la o terasă să bem ceva. Nu, dar n-am nicio dispoziție o să merg la vreo terasă. Dar nu... Ai un botez, ai o nuntă în familia, dar eu nu mă simt bine, nu merg. Vă trimit bani în plic, că și așa vreți doar banii. Nu mai merg, că nu am nicio dispoziție. De fapt, ești în doliu. Cum să mergi la petrecere, la nuntă, la botez, dacă tu ești în doliu când l-ai mai terminat? Și la ocazii din astea festive, în familie sau între prieteni apropiați, oamenii se bucură să vină oameni, nu să vină plicuri de bani. Deci nu trimiteți plicuri de bani, mai bine dați mai puțin și mergeți și spuneți am să strâng și peste 2, 3 luni, 4 mai dau ceva, când am să pot, nu e nicio problemă, dar acum nu pot mai mult, dar eu vreau să particip, că vreau să fiu alături de tine la ocazia asta deosebită. E mai corect așa. Nici să mergi să dai să-ți plătești doar mâncarea nu este corect, dar nici să nu mergi deloc nu este ok. Și dacă mergi acolo, bucură-te, chiar dacă ți-a murit, eu știu, soacra, acum 3 luni sau acum 2. Dacă mergi la o ocazie, la o chestie de bucurie, bucură-te cu ei, chiar dacă ești îmbrăcat în gri. Că n-ai să te îmbraci nici în roșu, dar nici în negru. Îți iei ceva gri pe tine, cu o floricică cu ceva alb undeva într-un colț și te bucuri alături de ei. Ziua aia este de bucurie. Pe urmă n-ai decât să jelești mai departe. Deci treceți totul prin filtrul gândirii voastre. Nu vă luați după ce spune lumea, că nu lumea o să vă dea de mâncare când nu o să aveți și nu lumea o să vă spele pe picioare când nu o să vă puteți apleca. Nu, lumea nu o să vă facă nimic. Nu vă mai luați după lume, după ce spun televizoarele și mai ales după politicieni, niciodată. Și mai rea decât autoamăgirea este negarea. Atunci când efectiv spui că nu ai nicio problemă. Nu, dar eu nu mai am nicio problemă. Mama a murit, a făcut toate pomenile. Nu e adevărat. Nu mă mai deranjează că a murit. Nu te mai deranjează că a murit. Nici nu mai plângi pentru că a murit. Doar că vorbești cu ea tot timpul în casă. Sau în gând. Deci n-a murit. Adevărul că pentru tine nici n-a murit. Pentru că tu tot timpul vorbești cu ea. Tot timpul o visezi. Tot timpul îi pui niște cafea în ceașcă dimineața și pe urmă o arunci, zici că a băut-o. Adică asta este negare. O altă negare este la fel când vezi că copilul este foarte agitat, foarte irascibil și nu-l duci deloc nicăieri să vezi ce-i cu el. Și nu du-l măcar la psiholog, adică se poate face ceva, du-l la bioterapeuți. Dacă spui că nu, așa e copilul meu, mai jucăuș și mai agitat. Ce? E copil, trebuie să facă prostii, e copil, vai a spart aia, răstura cealaltă. E copil, așa e când ești copil, o să crească și o să-i treacă. Nu o să-i treacă când o să crească. Sau, dacă vezi că stă numai în casă, că nu e adaptabil de nicio culoare la fel, o să mai crească, o să-și facă prieteni.
E o problemă la școală, e o problemă undeva, e o problemă cu copiii din fața blocului. Nu o să crească și o să-i treacă. Chestia asta cu nu are nicio problemă, poate chiar are o problemă de sănătate, poate chiar are un început de sindrom de ceva. Dacă o iei din timp, se poate ameliora foarte mult, se poate recupera copilul. Dacă îl lași așa și te trezești pe la 8 ani că îți spune de la școală că nu poate să-l țină, că nu face nimic cu el, ce mai faci de la 8 ani încolo? Sau sunt copii, am văzut, care nu vorbesc. La 3 ani, la 4 ani nu vorbesc deloc. Pricep, știu de toate, dar nu vorbesc. Niciun cuvânt. Și știu pe cineva care îi spunea, du-te un pic la doctor și vezi, du-te totuși și vezi de ce nu vorbește, pe la 1 an jumate, pe la 2. Ei, lasă-o să vorbească mai târziu, da, de ce să duc la doctor? A făcut 3, tot nu vorbește. Măi, da, du-te puțin și vezi, nu e normal să nu spună niciun cuvânt la 3 ani. Ei, da, și alții au mai vorbit târziu, lasă așa, n-are nimica. Nu știu, eu știu că copiii trebuie să învețe să vorbească până pe la 4-5 ani, după care nu mai învață deloc, adică e greuț. Are peste 3 ani, nu spune nici mama. Nu, e negare. E bine, copilul e bine, într-adevăr îl pricepe, așa, pricepe lucruri, arată cu degetul, e foarte impunător, bate cu piciorul în pământ, foarte agitat, nimic nu-i convine, dar nu vorbește. Deci niște probleme ar fi. Sunt foarte dăunătoare și negarea și autoamăgirea. Ele sunt niște forme prin care creierul se protejează. N-am nicio problemă, deci n-am nimic de rezolvat. Eu sunt bine și viața e bună și ușoară pentru mine. Este o formă de protecție a creierului, dar v-am mai spus, creierul este maleabil. Cu el se poate discuta, cu el se poate lucra și el se poate schimba. Corpul mental și creierul se pot schimba. Prin multe chestii, prin foarte multe chestii. Una dintre ele este reeducarea. Dacă vedeți că ceva nu faceți ok, că nu vă place cum faceți sau cum gândiți, reeducați-vă în fiecare zi câte un pic, vorbiți cu mintea voastră și cu voi înșivă. Totuși este o problemă. Eu nu mai depășesc moartea mamei. Hai să văd de ce. Nu mi-am iertat niște lucruri pe care le-am făcut când trăia. Mi le iert. Oricum e moartă, s-a terminat, nu pot să mai schimb trecutul. Îmi iert lucrurile alea, o iert și pe ea, mă iert și pe mine. O îmbrățișez în gând, o îmbrățișez și în vis la un moment dat o să vină să o îmbrățișezi. Te împaci și mergi mai departe liniștit. Mama vrea să fie fericit și bucuros. În niciun caz nu vrea să umbli negru 30 de ani și să-ți bocești de câte ori te duci cu pomana la moși. Deci asta este o formă de protecție, dar putem crește suficient de mult ca să nu mai trebuiască să ne protejăm tot timpul, în toate situațiile, în așa fel încât să fie numai negare și numai minciună în jurul nostru. Ăsta este adevărul, trebuie să-l accepti. De aici pornesc și am să construiesc ceva, am să vindec, am să repar. Dar deocamdată ăsta este adevărul. Deci adevărul trebuie privit în față și acceptat. Și pe urmă începi să-l schimbi și să construiești altceva. Nu poți să schimbi nimic atâta timp cât spui că nu există. Dacă un lucru nu există, nu ai cum să-l schimbi, pentru că el nu există. Și va fi din ce în ce mai rău. Fricțiunile și ruptura între realitate și ceea ce impui tu să fie realitate și minciuna pe care ți-o spui în continuu și negarea ta, la un moment dat va fi așa de mare, va fi o prăpastie și ai să cazi în ea. N-ai să poți trece de partea cealaltă. Acceptați adevărul așa cum e. Îmbrățișați-l așa cum e. Chiar iubiți-l așa cum e. El a venit cu un motiv. Adevărul are un motiv pentru care a venit în viața voastră la momentul ăla. El trebuia rezolvat la momentul ăla. Cu cât le amâni mai mult, cu atât problema va fi mai mare și mai grea, pentru că el a venit să rezolve o problemă într-un moment când trebuia să o rezolvi. Tu negând că nu ai nicio problemă și amânând în viitor, la nesfârșit, că de fapt nu e nicio problemă, vei face ca să fie din ce în ce mai rău și din ce în ce mai greu și mai ales din ce în ce mai greu de rezolvat și din ce în ce mai greu de dus. Și cu ce te încălzește? Nu vă mai mințiți singuri, deja ne mint pe la televizoare toți, deja vă mint o parte din rude, deja vă mint, eu știu, vecini, deja vă mint peste tot, deja vă mint pe la întreținere, că costă atâta ce nu costă. Măcar voi nu vă mai mințiți singuri.
Faceți-vă vouă cadou ăsta, faceți-vă vouă bucuria asta. Meritați să știți adevărul. Faceți-vă binele ăsta suprem. Să recunoașteți adevărul și să vi-l spuneți în față. Da, domnule, am o problemă, așa și așa. Da, am să o rezolv. Uite, încep de azi. De astăzi încep să o accept, o îmbrățișez și la un moment dat, repede, am să încep să o rezolv. Atât am avut să vă spun azi. Vă pup cu drag. La revedere!